I think this has been a really important event that brings together different actors nationally and internationally. We've had the leadership of the Ministry of Labour, Social Protection and Family. We've had international experts and regional institutions who've helped share their experiences. Together I think we can move forward to make a really effective family policy. I think at the heart there are two really important principles for any effective family policy. The first is that that family policy must respond to the realities, the evidence of the families themselves. Family structures are very varied in Moldova, and it's very important that we respond to cover all of their needs. The second really important principle is that human rights must be at the center of that family policy to make sure that people can have making informed choices about their decisions for their future. That way, not only will we have a great family policy, we'll have very strong families, and I think we'll have an even better Moldova. We have now the panel here, comprised of the representatives of the different various ministries. I would like to open the floor and invite the panelists for their intervention. Please. Astăzi, la sfârșitul zilei, să avem o listă de acțiuni concrete și specifice pe fiecare domeniu pe care le putem face modificări. Nu este vorba doar de dezvoltarea și ele sunt foarte costisitoare, dar accesul a unei părți a familiilor, categoriilor familiilor mai vulnerabile la aceste servicii. Ar fi mult mai bine dacă ar exista creșe sau grădinițe pe lângă companii. Услуги по уходу за детьми, и это, и как показывают все исследования, обобщающие опыт разных стран, это наиболее действует на рождаемость, и особенно когда развиваются услуги по уходу самых маленьких до 3 лет. Am văzut practici de programe de mentorat. Când persoanele închetate luau mentorat, adică de fapt conducerea, coordonarea cu copii din familii vulnerabile. Învățau fetele, băieții, cum să se comporte, cum să se integreze, să se adapteze. Cunoaștem că un indicator, un angajament a țării noastre în obiectivele de dezvoltare a mileniilor este îmbunătățirea sănătății materne și micșorarea, reducerea ratei mortalității copiilor sub 5 ani. Strategia de dezvoltare a sectorului de tineret, asta cumva încercăm și noi să ne impunem în raport cu celelalte autorități administrative centrale, în raport cu sectorul privat, în raport cu organizațiile societății civile. Din păcate, din studiile noastre arată că situația legală nu e foarte clară și, din câte cunosc, există mai multe impedimente care nu permit surpriza cea mare. Angajatorul, compania are bani, vrea să ofere aceste servicii, angajații sunt condițiile cei mai bune decât în sectorul de stat și deci între aceste părți care pot și vor să ofere, apare statul care interzice și o chestie ciudată care vrea să se schimbe. Aspectul familiei este studiat și se face cunoștință elevii fac cunoștință cu tradiții și aspectele culturale a familiilor din diferite țări.
Conform prognozelor demografice ale Centrului de Cercetări Demografice, populația Republicii Moldova va fi în scădere continuă. Către anul 2050, numărul populației poate să scadă circa cu 1 milion de oameni. Noi ne vedem în situația de a solicita ajutor, atât tehnic cât și prin experți naționali, internaționali, pentru a efectua un studiu. Un studiu multidimensional care va analiza situația prin mai multe prizme, prin prisma familiilor per ansamblu, prin prisma situației femeii, prin prisma situației copiilor, atât bunăstarea copiilor cât și drepturile copiilor. Și după ce vom avea toate aceste cifre pe masă și le vom putea contrapune cu toate cheltuielile care deja le suportă statul, sunt sigură că deja va fi mult mai clară și cum trebuie să întreprindem și care trebuie să fie pașii ca să obținem rezultatul.